Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip, cel scurt, în care vom vorbi mai detaliat despre această tehnică specială, aș putea spune chiar de tăiere în verde, și anume torsionarea lăstarilor. Când se poate face această tehnică? Ei bine, această tehnică se poate face și în repausul vegetativ, atunci când facem tăierile de formare, întreținere și așa mai departe, dar se poate face și în sezonul vegetativ. Care sunt speciile la care putem aplica această tehnică? Doar la măr și la păr. Ce rol are această tehnică? Ei bine, toți pomii, după cum bine știți, caută să fie primi, să acapareze cât mai mult spațiu, ei să primească cea mai multă lumină, să dezvolte cât mai mult. În urma tăierilor, indiferent de natura lor, fructificare, întreținere, formare și așa mai departe, pomul va căuta să se regenereze, să direcționeze seva și întotdeauna pomul va direcționa prioritar seva către creșterile anuale. Fie că vorbim despre creșterile lacome din partea superioară a coroanei, acele creșteri verticale, știți despre ce este vorba, că v-am explicat în alte materiale, fie că vorbim despre creșterile anuale propriu-zise. Da? Deci primul lucru pe care îl face pomul va fi să direcționeze seva în acea zonă. În momentul în care el face acest lucru, el privează oarecum fructele și celelalte procese biologice ale pomului de prețioasa sevă. Iar ceea ce putem face noi este să aplicăm niște tehnici speciale. În verde nu putem veni să secționăm toți lacomii din pom. Pentru că, după cum am discutat în celelalte două materiale pe care le-ați văzut, acest lucru ar putea face mai mult rău pomului decât bine. În schimb, noi putem veni cu unele de tehnici speciale, iar astăzi vom vorbi despre torsionarea lăstarilor, care nu presupune nimic altceva decât să urmărim lăstarii care cresc cei mai vicureși și consumă cea mai multă sevă, să mergem, să-i apucăm cu două mâini, una de susținere, iar cealaltă, pur și simplu, va frânge oarecum în această zonă, după cum veți vedea, și vă voi schimba camera imediat, va frânge o parte din țesuturile conductoare de sevă către acest vârf al creșterii anuale. Ce se întâmplă în momentul în care faceți acest lucru? Ei bine, dacă faceți acest lucru, indiferent că faceți la lăstarul lacom, indiferent că faceți la creșterea anuală propriu-zisă, pomul va căuta să regenereze oarecum această parte unde a avut loc această frântură. El va repara această zonă, privând oarecum partea cealaltă a lăstarului de prețioasa sevă. În acest fel, acesta nu se va mai dezvolta pe verticală, seva pentru regenerare va fi direcționată în mod corespunzător, adică cât este nevoie, și astfel seva se va duce către fructe și către celelalte procese biologice ale pomului. Procesul este unul foarte simplu, luăm camera și vă exemplific și în coronament. Lăstar viguros, o mână undeva la 3-4 frunze față de punctul de inserție, prindeți bine și susțineți, iar cu cealaltă mână frângeți. Da? Deci aceasta este tehnica corectă. Iar aici se întâmplă ceea ce v-am spus mai devreme, și anume se frâng peste 30-40% din vasele conductoare de sevă, iar acest lăstar, dintr-un lăstar lacom, nu numai că va deveni o ramură garnisită cu rod, va ajuta la diferențierea mugurilor de rod, în schimb, pur și simplu, această ramură nu va mai consuma prețioasa sevă, pentru că ea s-ar fi dublat în grosime și s-ar fi dublat și ca lungime și nu ar fi produs nimic, iar noi în primăvară veneam și o secționam de această zonă, de la inel, și pur și simplu toată seva muncită de pom se pierdea. În schimb, noi am creat o ramură de rod și nu mai avem consum foarte mare de sevă. Acest lucru se face în general, se poate face la toți lăstarii viguroși. Mai ales în perioada secetoasă. Nu vă speriați, pomul va calusa și va repara acolo întotdeauna. Așa că, dragilor, despre asta este vorba în tehnica specială aplicată pomilor fructiferi, dar la specia măr și la specia păr, atât în repausul vegetativ cât și în verde, și anume torsionarea lăstarilor. Un lucru foarte bun, propice pentru pomii dumneavoastră.